Bună, v-am găsit la un nou episod, eu sunt Dorian, împreună cu fratele meu și astăzi facem reacții la Skibidi Toilet partea 1 și partea 2, episodul 67, da. Știu că eu mă uit de foarte mult timp la Skibidi, dar am apucat gen să facem reacții sau ceva. Gen astăzi o să facem reacție, pregătiți-vă că sunt pe telefonul meu vechi. Asta și de problem și da, vreau gen să începem. Dar nu o să fac gen ca toți într-o parte, gen alții fac cu secrete cu din alea, nu. Eu fac gen direct reacție. Mă uit la videoclip și spun cum e ăla, cum e ăla, na. Dăm aici, stai Anis. Skibidi, da, uite aici. Skibidi Toilet. Da, dar înainte să începem reacția, vreau să vă zic așa. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, clopoțelul cu activat, desigur. Și na. Vom începe în 3, 2, 1. Stați. Așa că eu vreau să intru la fac bun pe canal. Intrăm la videouri. Și vedem aici. Astea două părți. Reacționăm prima la prima parte și după aia la a doua. Ok. Să începem. La Fashion Days Black Friday începe mâine dimineață cu reduceri de până la 80%. Intră în Să vedem așa. Zice ce face. Skibidi Toilet. Băi, ești nebun, dar trage cu bazuca. Trage cu bazuca, bă. Prea șmecher. Știi că ăsta, bă, nu dă cu greu. Uite, ce idee. Crezi că mă Ok, fraților, prima parte a fost bombă. Eu lăsat puțin în suspans. Dorian, știi că eu sunt altul cameraman. Dar și vreau să mai spun ceva. Cine știe că Messi a luat al 8-lea balon de aur anul ăsta? Și mă gândeam că, bă, poate să fie Ronaldo, că a avut, na, gen, nu un sezon foarte bun, dar nici prea rău. Bă, ce deci, de Messi? Nu, Ronaldo. Ok, frate, și mă mai zic ceva. Dacă țineți cu Messi, dați like. Dacă țineți cu Ronaldo, dați subscribe. Și să dăm pe Skibidi Toilet 67, partea 2. L-a postat acum o zi și are prea multe vizionări, gen 68 de milioane, 29, 46. Și începem cu a doua parte. Să dau luminozitatea mai tare. Luminozitate mai tare. Așa. Gen, să se vadă bine și dacă eu rămân fără. Bă, dar nu dau cameraman. Bun. Partea 2.
Bine, eu sunt tare. Uite, bine. Bine, Dorian, o să nu obiecții, bine? What? What the fuck is Judy's, man? What the fuck? Nu pot să cred. S-a omorât singur că l-a hipnotizat. Hai, las-o încolo. Ok, și reacțiile au fost foarte bombă. Astea două părți, așteptăm și a treia parte. Intru pe seama. Cred că și... Da. Cu drag, eu am fost Dorian și noi ne vedem data viitoare. Și pa!